Salutare, jupânilor! Eu sunt Surdacio, bine ați venit la primul episod de Overwatch. Astăzi o să jucăm aici la Quick Play, dar înainte să începem, nu uitați să apăsați butonașul de like, să lăsați un coment și să vă abonați la canal, dacă n-ați făcut-o, bineînțeles, deja, pentru mai multe episoade noi din acest joc și, de ce nu, pentru mai multe serii noi pe canalul de YouTube. Avem și un loot box, dar o să-l deschidem după ce jucăm primul meci, jupânilor. Și da, haideți să strângem peste 75, de ce nu, peste 100 de butonașe de like ca să mai punem Overwatch, dacă nu încercăm și alte jocuri. Însă eu zic că e un joc destul de tare. Am putea să continuăm cu el. Hai să intrăm. Nu pot la competitiv că n-am nivel 25. După cum vedeți, am numele Tref. Am încercat să-l schimb, dar n-a mers. Deci am încercat să-l schimb, deoarece am primit acest cont de la un fan. Drept donație și țin să-i mulțumesc, frate, ai toată stima și tot respectul lui Surdacio. Am verificat și peste 40 de euro, deci da, a fost o donație puternică, încă o dată îți mulțumesc. Repede, pe ăsta vreau să-l iau, e gen Victor de pe Paladin și pentru un început, că eu n-am mai jucat Overwatch, zic că e destul de ok caracterul ăsta pentru mine. Ați putea să-mi spuneți în secțiunea de comentarii, nu știu, niște caractere mai OP. Să zic așa, fiindcă știu că toate caracterele sunt bune în, în felul lor de a fi. Doar trebuie să-l găsești pe cel potrivit. Hai să vedem. Da, v-am zis, ăsta îmi place fiindcă e gen Victor cu shift alergi. Victor de pe Paladins, dacă nu știți despre ce vorbesc. Paladins fiind un joc oarecum copiat după Overwatch, din câte am înțeles și am citit. Boing, ăsta e heal. Super tare. Asta îmi place, care și heal, frate. Deci trebuie să atacăm. Super. Pe tabea, dacă apăsăm ce ne dă. Da. Da. Fine. Super tare. Bun. Sper să nu fie boții aia. Dar nu știu sigur. Dar nu, cred că sunt boți ca au nivel toți. Și niveluri echilibrate, gen 23 maxim la noi, la ei 21-20. Hai că în 10 secunde începem. Hai să vedem. Ce mi se pare mișto, frate, la jocul ăsta e că poți să schimbi campionii de câte ori vrei. Deci e super tare. Trebuie să escortăm ăla. Da, da, acum mă luăm. Bun, am făcut și un kill, hai că am început bine. De ce fugi, mă, șobolanule? Trebuie să fugim și noi acum. Le întrebam pe ăla de ce fuge. Avem și un wall aici. Sper totuși să câștigăm, nu știu. Hai, mă, să-l mișcăm. Hai, de jupunilor, că am spart eu gheața. Bun, l-am mai scos pe unul. Hai cum a fugit. Am zis, mi se pare un joc mult mai complex decât Paladins. Bun. Hai că te poate să vină pe oriunde, deci trebuie să fim atenți. Trebuie să fim atenți! Da, jupâine, dacă vreți să jucăm împreună Overwatch, îl aveți. Dați-mi un mesaj pe Facebook și normal că nu vă refuză Surdacio. S-ar putea ca în următorul episod să bag câțiva. Sau de fapt măcar un abonat, sper să găsesc mai mulți. Nu mă deranjează, putem să fim și 6 în echipă, cu cât mai mulți, cu atât mai bine. Gen, trebuie să fiu atent. Pui, Surdaciule, că vine după tine. Îmi trebuie eu, frate. Gen să-mi încar viața. Super, și de aici începem să lurăm. Să vânăm. Bun, hai că am luat-o pe aia. Sper să nu mă ginească vreunul.
Ok, imaginit. Trebuie să merg după echipă. Unde sunt jupânii, frate? Unde sunt? Unde e echipa mea, frate, practic? Aud pași. S-ar putea să vină pe sus. M-au văzut și cred că vin. Da. Hai să cobor totuși. Am și ulta și aș vrea să o folosesc, sincer. Bun. Hai că trebuie să fii foarte, foarte atent în jocul ăsta, că nu știi de unde te ia. Sunt multe portițe prin care poate să vină, să le zic așa. Multe crăpături. Da. Bun, de ce fugi, mă? Hai, mă, coala tata, simt că e deja vu. Hai să ne jucăm pe PC. Woo! Da. Vezi, dacă distrugi calculatoarele, te-a vânat. Te-a vânat. Boing. Ți-asta mi-a dat. Nu o să schimbăm campionul. Vreau să joc unul pe episod, gen. Hai să fugim. Asta merge care are shift-ul și fuge. Cu celălalt ar fi fost mai greu. Unde ești? Arată-te. Hai că te-am executat. Silit cu parul. Cu parul în cap. Și acum mă executau ei. Bă, cum dă. Super, super, fui, surdaciule! Nu vreau să mor! Vreau să trăiesc! O văd din nou pe maimuța aia cocoțată sus. Și încerc să o vânez, dacă aveam și o gen pe paladin la Victor, ai și țintă. Mi-ar fi fost mult mai ușor. Să vedem dacă mai apare. O văd sus. Hai, luați de aici viață, jupânilor. De unde se trage? De unde se trage? Ok, dăm așa. Da, frate, hai că mai avem. Băi, dar cât mai avem, frate, de dus? Hai, uite, sunt trei porți, frate. Deschideți ușa aia blestemată, cum s-ar zice. Hai, frate. Nu mă ține nimeni? Hai după ea! Dar să nu ne arătăm! Ce faci, bă? Credeai că nu te-am văzut? Haide, hai. Bun, frate, de câte ori am murit? O singură dată și am 11 eliminări. Încă una. Bine, jupânule, chiar îmi place. Chiar îmi place caracterul. Hai și pe găinar. Aia care iese din mașinărie. Hai, ocupați-vă de el. S-ar putea să vină pe aici. Super. Hai, frate, hai. Fugi de aici, jupânule. De fapt, găinarule. Doar cu echipierii jupâni. Haide, hai că te-am văzut. Doar că nu l-am luat. Intră aici. Vreau să folosesc ulta. Bun, hai că am mai luat pe cineva. Hai, uite, am ajuns la 5 consecutive. Super.
Unde sunteți? Unde sunteți? Am dat ult aiurea, oare? Am dat ult aiurea, oare? Hai să vedem dacă mi-am dat o aiurea. Filmez. Hai să vedem că gata, am reușit, fraților. Hai că a fost Twin. Avem un episod de peste 10 minute. Să vedem și statisticile și încheiem aici. Da, să vedem. N-am luat eu jucătorul, cu toate că am murit o singură dată. Să vedem cum s-a descurcat ăsta. Ok. Văd că am făcut un kill aici. Mă văd și eu pe acolo, trefla. Așa o să-mi ziceți de azi înainte. Pe Overwatch cel puțin. Bun. Aici n-am primit nimic. Să vedem statisticile. Și să deschidem și cu fărul ăla. Dar era să uit, mă, era să uit. Bun, avem așa 10 eliminări. Am murit o singură dată, frate. Deci, practic, mi-am descurcat destul de bine, zic eu, pentru primul episod de Overwatch. Acum dăm lift, că nu mai vreau să rămân în echipă. Și să deschidem cufărul. Acum nu știu ce ne dă, eu nu știu ce e înăuntru. Hai să dăm open. Și, rapapapa, ce ne pică? Bă, că ăsta e camp... A, e skin, frate. Ia să-mi spuneți dacă e bun skinul ăsta. Ia să dăm un preview. Drăguț. Dar să-mi spuneți dacă face ceva. O să dau back. Și cam asta este episodul, prieteni. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Surdacio. Voi ați fost și rămâneți cei mai tari jupânși. Până data viitoare, dau cu pace!